venit la vloguleț! Bine că ai venit tocmai în timp să te scot la tablă! Hai să vedem! X la pătrat! Este toblița pe care trebuie să o updatez, că n-am mai updatat-o de foarte, foarte mult timp și am zis să mă pun să o updatez, dar m-a prins în fapt chiar acum, tot coboram, că am să-ți spun niște lucruri, dragă. Bine ați venit la vloguleț, domnule! Bine, am hotărât, credeam că e la treabă acum, că s-a terminat programul de lucru de un sfert de oră. Pregăteam cartofii prăjiți, bineînțeles, distracții! Distracții, câteva de cartofi prăjiți sunt prima, însă... Astăzi, acest vlog este pe Iasmira să ziua bună! Și așa emoții de zici că n-am mai făcut vloguleț de 1000 de ani, dar chiar așa este. Vreau să discutăm despre niște lucruri foarte importante. Am documentat tot. Ce se face? Ce nu se face? Îți place? Nu-ți place? Ce superstiții? Deci am stat cu sufletul pârcii. Mă, ce vrea doamne să spună? Păi pentru asta trebuie să mergem jos, trebuie să luăm loc. Că e de vorbire, facem un cocktailaș și stăm de vorbă pentru că am atât de multe dubii. Dume și dubii? Dume am, dar am atât de multe dubii nu cu privire la ce avem noi de făcut, pentru că eu știu foarte clar ce vrem, eu știu ce vrem. Ți-a plăcut asta? Evident, da, deci ca mireasă, în postura mea de mireasă, știu foarte clar cum vreau să arate nunta mea. Am îngrijorări pentru omenire în general, în special în privirea superstițiilor. Deci oamenii cred în niște lucruri. De te doare capul. Deci am auzit niște chestii. Da. Hai, domnule, hai să mergem jos. Să te aici, să fie bine fiecare cu capul. Am făcut aici un PIMS. Ceva senzațional. Ce am descoperit de curând, o băutură englezească făcută din niște plante, de niște nebuneli. Știți cum miroase? A rășină. A rășină. Da. Nu-i, Doru când a gustat, ok, am dat-o și lui să guste, a zis, e foarte crăciunoasă, chiar este foarte crăciunoasă, însă vreau să vă spun că eu mor de cald și nu e vorba de vină pimsul, că abia am luat o gură. După ce a terminat paharul? Înțeles că vine, mă trolează, am înțeles că vine cultura în UK, că vin foarte multe grade, am înțeles că este foarte cald în Europa, nu vrem să fim în Europa, cu toate că astăzi am vorbit cu colega mea din Spania. Mm-hmm. Și nu știu, parcă am simțit așa o briză în păr, parcă am, nu știu, mi s-a făcut așa un dor de tore, de mar, de o sangria, da, de o treabă. Aprilie, eventual, da. De luna aprilie. Și am zis de ea? Da. Focus, da. Că ai o nuntă de pus la cale. Deci, am zis așa, că discutăm, am făcut o listă, îți place câte sunt? Nu mai termin, nu mai faci nuntă niciodată cu atâtea lucruri care sunt. Și doamne, iartă-mă, ești doamne. Da. Deci vreau să vă spun așa, m-am apucat și am citit despre tot ce, nu da spoiler, ce despre spune? Tot ce se face la o nuntă și vreau să vă spunem cam pe unde ne aflăm noi în raport cu fiecare tradiție, obicei, superstiție. Tradiție sau obicei pe care le știm că apar. Și pe care le, da, pe toate care le știm nu, și pe le care știm. Le-am găsit și pe care le-am listat aici că mi s-au părut interesante și vreau să vă spunem din start. Ta-da! Disclaimer! Ce-am așa se face în vloguistica română. Vreau să vă spunem că asta este opinia noastră personală. Respectăm... Goes without saying, exact, darling. Exact, alegerile fiecăruia, păi, da. Dar avem și noi față de... Avem păreri, băi, suntem și noi, ne-i ca nimeni aici. Și zice aici, petrecerea burlăceilor... Am aici un caietel de manifesting, da, e cu de la Andreea, deci petrecerea burlacilor sau burlăcițelor, vorbesc, da. Că nu... Am văzut că englezii aici fac, se merge frumos, ai văzut, îți iei un penis din ăla gonflabil... Îți pui urechi din alea care, știi, care au fântouțe, da. Așa, îți pui căciulă din aia, bion, bion, deci vreau bion. Să vă spun așa, privința burlăcițelor și a burlacilor, noi nu suntem tipic. Nu. În privința acestei abordări în România, nu știu cum se întreba. Există? Nu știu dacă există, nu știu care-i faza. Păi asta e, nu știu dacă există. Însă în UK, ce vă spunea doar mai devreme, jale, există da. Și vezi da. Peste tot prin oraș, și sâmbătă mai ales, e super cald, nu mai nimic cald de la e pipsul ăla. E energia, domne, energia vezi pozitivă. Vezi prin Liverpool, prin Chester am văzut, tot felul de mirese din alea da. Cu Bride to Be, domnișoarele de onoare după ea și, bineînțeles, ba cu penisuri, au cultul falustului. Da, cultul falustului, cred că așa trebuie să fim. Au cultul falustului pentru că în momentul în care... Oi, este joale. Se petrece chestia asta, găsești, am căutat și eu pentru... Noi să avem ai căutat și tu un falus? O să avem un mini-party foarte atipic între cei care sunt personajele principale la nuntă și îl vom face împreună. Adică mirii și domnii de onoare vor face aceeași petrecere cu domnii, cu mireasa și domnișoarele de onoare. Da, adică facem care un party comun. Numai toți nu sunt burlaci. Deci toți suntem niște burlaci, nu se poate. Toți suntem dar măritați, oricum, toți suntem surați. Avem și cireașa de pe tort, sau mai bine cireșele de pe tort. Da. Vor fi și copii.
Și cu copii cu tot. Deci, practic, o să fie ceva super atipic și eu mă bucur pentru că, pentru mine, o petrecere prin viață atunci când ai oamenii dragi alături. Cu penisurile, nu o să ne... Dar vreau să vă spun că am căutat tot felul de... Baloane, arcade, efecte, și de fiecare da. Dată când scriam bachelor party și așa, deci am găsit confeti în formă de penisuri mici. Deci ceva, niște lucruri, au o obsesie, de unde nu au parte... Mă rog, în fine, ideea e că au o obsesie cu chestia asta și totul este despre penis în acel... Whatever, cum vrei să-i spuneți. Cultul falusului, domnule. Cu Doru, cu Remus, cu Nazar și cu Cosmin, toți oameni însurați, da? Soardă burlăceresc prin oraș, ieșit la băută, să nu știu, e puțin... Și spui tu, domne, dar invers, cum eu cu Irina, cu Mihaela și cu Mariana... Și cu copiii? Și cu copiii, că asta ar fi problema, cu cine stau copiii? Noi facem petrecerea asta oricum înainte de nuntă, pentru că vrem cumva să cuprindem și partea asta englezească a lucrurilor. Da. Că nu știu dacă există în România, nu știu. Poate s-a importat, dar nu știu. Din și este pentru că, și aici vine al doilea punct, pe care o să-l sar eu, că era mai departe, dar am tot vorbit despre el. S-a făcut el. O legătură da, în capul ei aici acum. Aici este o legătură. Domnișoare și domn de onoare. Ei fac parte din gașca de domnișoare și domn de onoare, plus naș. E un semn de apreciere și de mulțumire, pentru că noi suntem super norocoși. Absolut. Să avem asemenea oameni alături și... Tu ești pro sau contra domnișori și doamne de onoare? Parcă mai degrabă așa ceva mai prietenește. Mi se pare mai tineresc, domnule. Da, asta da, da, cu da. Domnii, domnișoare de onoare, nu știu cum se domnii, spune. Domnii, domnișoare de onoare care toți se pare sunt, mai modern, așa cum astfel, am zis, da. Oameni căsătoriți, dar păstrăm titlul. Depinde de fiecare. Că dacă da, unii vor să aibă 7.000 de nași... Noi aici vorbim de noi, domnule. Da. Însă mi se pare super excited și sunt super, super, așa cum am zis, copleșită de hai că la verba, fericire. La verba în care ești, putea să ții și un discurs în continuare, discursuri pe care probabil nu o să le avem la nuntă, nu? Stai că la asta am sărit, merge înapoi de la capăt, că aici am făcut o paranteză a parantezei. Deci nu aia face legătura legăturilor, vedeți cine-i șeful în pregătirea la asta? La nuntă, la nuntă cine-i șeful, da. Dormitul separat cu o seară înainte. Uitați-vă, uitați. Mirele să fie la el acasă, Mireasa la ea acasă. Problema este că în cazul acesta Mirele și Mireasa au același la ei acasă, adică casa noastră și nu vom dormi doamne, separat, nu. Pentru că dacă vreți să aveți o Mireasa obosită, luați Mirele de lângă ea cu o seară înainte și o să fie varză la nuntă. Acum nici nu are sens, că din punct de vedere al căsătoriei legale, na. Că știi cum e? Când stai cu cineva și ești necăsătorit, oh, nu e bine, domnule, stai în concubina și ești căsătorit legal. Nu e bine, domnule, nu ești în fața lui Dumnezeu. Da. Bă, nici cum nu e bine. Iar când ești căsătorit, bă, păi și primul copil? În ceea ce privește dormitul, așa, este o tradiție mai ales venită din moș strămoș, când încă se vorbea despre consumul căsătoriei de după, după ce s-a întâmplat căsătoria. Aici nu-i cazul, căsătoria asta se tot consumă de 10 ani. Ar fi puțin păcat așa să o ardem ipocrit, să zicem, da, puritana de mine va dormi singură. Exact asta vreau să scoțineți, ar fi chiar ipocrit să faci asta. Foarte ipocrit. Ar fi de o, cum se spune, de o mojicie din aia crasă. Și numai noi știu de ipocrit ar fi, pentru că, da. Și că luatul de acasă și negociatul mirese. Ce negociere? Asta se pupă cu primul. N-ai să vezi așa deci, practic, ceva se spune cu negociatul. Mirele vine, da, Mireasa a dormit separat de Mire și Mirele vine la Mireasa acasă, da, și trebuie să o ia de acasă. Și da, când o ia de acasă, negociază cu ceilalți ca să îi dea. Iar Zuldorul, cu luatul de acasă nu se mai pune nu, discuția. Dar cu negociatul, noi am văzut câteva materiale pe aici, pe YouTube. Ne-am uitat și noi să vedem cum sunt astea. Dom'le, eu nu fac așa ceva, eu nu negociez pentru tine. Nu știu cum să zic, că o să sune stupid, dar dacă negociezi e ca și cum te iau în proprietate. Eu partea cu luatul de acasă îi văd sensul, dacă vrei să faci treaba aia cu dormitul separat, dar partea cu negociatul, când nu sunt eu cea mai woke person și m-am trezit acum să fiu feministă, dar nu-mi place ideea de Mirele vine și spune lui Cutăriță, îți dau două sticle de whisky pe ea, adică we are much more than that. Nu mi se pare ok, dar din nou, este o chestiune care, măcar să vină să zică, îți dau o cămilă, 3 saci de făină, niște lucruri serioase, nu 2 sticle de whisky. Da, păi, mă rog, nu mi se pare niciun caz, nu e pentru noi. Nu, deci asta cu negociatul Miresei să fie clar, nu? Decât cu Mireasa negociază. Apropo de negociat, poate... nu știu dacă ai în listă aici furatul Miresei. Auzi, cu Mireasa poți să negociezi, dar Mireasa vrea o geantă Chanel ca să... Păi asta e altceva că negociezi eu direct cu Mireasa. Da, nu, că și asta va fi parte din ipocrizie, știi, pe sticle de whisky, da, numai, da, pe geantă Chanel, fa, prima să, da. Așa că ziceam cu negociatul Miresei, cum ar fi aici să nu ai furatul Miresei? O ai pe aici pe este, da? Este bun, atunci nu intru în el, dar aici e legat cu furatul Miresei. Ce zice?
Mirele nu vede rochia înainte de nuntă. Mirele ăsta... Mirele ăsta a fost să aleagă rochia cu mireasa aceasta. Eu am ales rochia împreună cu Doru și în momentul în care am făcut cununia civilă, am mers împreună la rochie, la ajustări. El s-a implicat foarte tare, i-a plăcut ideea să vadă. Iar eu am încredere foarte tare în sfaturile lui. El îmi spune clar, văzându-mă așa, ce îi se pare lui că e off și eu îmi dau seama. Exact. Din puțina mea cultură fashionistică, apropo. Și eu sunt pe principiu, bă, dacă vede el, seamă că e groasă, știi? Dar nu, ideea e că a fost atunci la cununia civilă, am avut o rochie superbă, ne-am simțit extraordinar. Mi-a venit, am purtat-o cu drag. Deci eu fusesem acolo să probez două rochii pe care le văzusem eu pe site. Ambele îmi plăceau, dar nu era... Da, îmi plăceau, dar era oarecum un soi de compromis. Și fata respectivă mă întreabă și îmi spunea, auzi, dar tu vrei să fie nu știu cum? Și eu îi spun, zic, da, desigur, zic, arată-mi ce ai. Și în momentul când a scos-o și am văzut-o pe umeraș, am pus-o pe mine și fata de acolo a zis, nu știu cum e, nu o să te influențez, dar mi se pare că e exact perfect, adică nici nu... Și a fost... După care n-am cumpărat-o în seara. Am zis, așteptăm, mai aveam două programări la alte două ateliere. Tot ce am pus pe mine ulterior nu a fost... Era în gândul meu doar aceea. Cred că asta s-a întâmplat. Da. S-a întâmplat click-ul cu aia și oricum, ce ai pus restul, ai pus, bă, domnule, hai să le bifezi și pe alea ca să nu zic că îmi pare rău. Cam așa s-a întâmplat. Și acum că Mirele nu vede rochia, păi Mirele trebuie să vadă rochia pentru că deja avea precedent. Peste tot pe unde am mers, la venue, la rochie, la... M-am întrebat, a, și vă căsătoriți acum? Și eu mereu le spun, nu, domne, noi suntem căsătoriți legal, civil, din anul 2016. Am făcut testul să vedem dacă căsnicia merge, dacă ține. Și acum suntem gata să investim, pentru că nunta este o investiție, știm că investim cu... fără bani. Risc, cum ar fi. Și atunci toată lumea râde, dar da, mergeam să probez la rochia. Croitor. Și la croitor, acum, când am fost să duc rochia. Vai, da, Mirele, vrei să stai în camera aici sau ieși cât iau... Nu, no, mă duc să stau în ploaie. Și tuturor le-am spus. Nu, că Mirele n-a nicio problemă, își vede rochia, că noi am testat căsnicia, suntem ok, nu o să ne stea în cale rochie, nu? Plus că eu, din statul, cum e, din postura mea de mir, eu deja aveam buzunarele burdujite bine, adică eram pregătit și dacă mă da afară, aveam turte, domnule, în buzunar. Cum se spune, ruptul turtei, da, este un obicei. Aia, cu pâine în cap, cu... Da, după ce mireasa e pregătită și vine să o ia de acasă sau whatever ce se întâmplă, ai o turtă care se rupe deasupra capului. Dar tu știi că eu nu știu semnificația la treaba asta? Nici eu nu știu semnificația. Dacă dar și noi ignoranți acum. Vă rugăm, spuneți-ne în comentarii. Au renunțat cu foarte... E totuși mâncare și eu renunț greu la tot ce se... Pentru că eu mă gândeam, dacă aducem și niște cartofi și niște mușdei de usturoi... Facem un kebab cu turta aia, măcar să o folosim. Cum ar fi nu știu care este semnificația, dar nu m-a atras niciodată. Ai observat că pe noi nu prea ne atrag chestiile care sunt cu treburi pe sus, așa. Da. Nici cu găinile. Da. Și cu frimituri. Aolo, o ai pe aia cu găina aici? Nu, pe aia nu. Și cu frimituri în cap. Eu nu... Am văzut că multe mirese își trag voalul și pot să-i rup turta de asta. Dar eu pot să... Nu, domnule, noi asta e o treabă pe care nu o facem. Ce mai avem? Bărbieritul Mirelui! Ce zici, doamne? Vine și te ia cu barda, cu... Nu. Ia zi. No sharp... Nu, dar mie mi se pare... Eu nu mă simt confortabil, să vă spun sincer, n-am fost niciodată la frizer, la să mă bărbieresc, nu știu că ar fi trebuit să spun la bărbier. Nimeni n-a pus niciodată un dispozitiv tăios pe fața mea, cu excepția mea, să tai barba, desigur. Da. Deci n-aș avea, de în primul rând, n-aș avea curaj să las pe altcineva să facă asta, atât de control fixant. Cu toporul am văzut, unii cu barda, cu drujba. Mirele ăsta știe să bărbierească și singur, dar asta cu bărbieritul nu. Iar mie mi se pare, nu te supăra pe mine, dar mi se pare un ritual un pic barbar. Da, mă rog, e de gust. E de gust și unii de tradiție se distrează, și de local. Numai că trebuie să te pupi cu vibe-ul ăla. Dacă nu te pupi cu vibe-ul ăla, mai bine să n-o faci. Nu. Asta nu ne-am dorit, să facem lucruri pentru că așa se fac. Sau că zice cu tare, sau că crede cu tare, sau... Nu, facem exact ce ne place nouă și mai puțin ce se face, pentru că ce se face aia e împământenit de societate, care și ea la rândul ei se schimbă în 7000 de feluri. Niciodată nu știu. Păi, dar nu vezi că ce ai făcut bine acum 300 de ani, s-a dovedit greșit acum 150 de ani și ce ai făcut bine acum 150 de ani s-a dovedit greșit acum 50 de ani și tot ce am făcut atât de bine acum 50 de ani astăzi este completely pe dos. Ce să mai... Doamne, nu știu ce ai scris aici. Am scris Bridal Morning și gătitul miresc. Dimineața, da. Este acel photoshoot dinainte de a te îmbrăca în rochea de mireasă, în tot felul de garderobă, în tot felul de... Cu...
outfituri bridal, ceva ce pentru cine ne urmărește și pe Instagram la Delia Mărăr și la Duo Veselia, știți că prietenii noștri Irina și Nazar au o afacere exact în acest sens, vând acel tip de outfituri, se numesc în engleză gowns, foarte ciudat. Pentru acel photoshooting dinainte de îmbrăcatul în rochea de mireasă. Eu sunt, nu că abia aștept, am 7000 de poze deja în capul meu și ce să facem, cum să facem, și în același timp mă gândesc că timpul este întotdeauna foarte mare presiune într-o zi anunții. Dar da, sunt, mi se pare că sunt foarte importante pozele alea ca să te capturezi pe tine, așa. Dar știi ce mi se pare interesant? Că te spui aici că titlul miresei, dar vorbești despre niște, de o îmbrăcăminte care nu e rochia de mireasă și scoaterea deci, în evidență. Bridal, da? Bridal morning este whatever. Partea asta cu photoshooting-ul, tu, cu domnișoarele de onoare, și după aia urmează gătitul miresii. Clar o să existe make-up, hair, domnișoare de onoare care să te ajute și așa. Ce o să dau eu skip, ceva ce nu m-a atras niciodată și vă spun sincer că nu vreau să... Acel moment de machiere și coafare a miresei care să apară în poze sau în, sau în filmulețul de nuntă. Adică nu vrei să dai spoiler la cum o să fie îmbrăcată, machiată, dechisită, aranjată? Până în momentul în care realmente apare. Apar, da. Da, eu nu, eu o să sar peste acel moment în care te arăți cum ești tu cu părul pe bigudiuri, cum te machează, cum știu ce, pentru că eu vreau să fie ăla primul impact în care te vezi deja în filmulețe, în poze, deja all bride, bridal up. Nu vreau să fac partea de tranziție. Adică nu faci de la bridezilla la bride... Nu, dar o să existe clar ritualul acela de domnișoare de onoare să mă ajute să mă îmbrac și așa, că doar nu o să vin dezbrăcată, dar... Ideea e că nu o să facă parte din tabloul nunții, poftim. Da. Și zice aici? Aici este vorba despre apariția miresei. Și ce vorbeam mai devreme, faptul că în momentul când intri la ceremonie, ăla trebuie să fie impactul. Mm-hmm. Pentru că nu știu dacă am scris eu pe undeva pe aici, dar dacă am scris o să sărim după. În momentul în care noi facem ceremonia religioasă, nu o să vreau ca intrarea să fie cea tipică. În care eu cu tine și cu nașii și așa intrăm în cârt toți. Nu, vreau o intrare din aceea tipică, cum se întâmplă aici, că mireasa merge către altar. Dar fără. Da. Nu fără, că e deja prea fumată. Cu ceva alternativ. Cu ceva altceva, da. Ia-ți mireasă! Nu, deci serios, chiar o să fie niște împletiri foarte interesante și ingenioase, dar pentru cine... Așteaptă, o să vedeți, eu abia aștept. Atât am. Uite-l, domne, că l-am găsit, furatul miresei. Furatul, nu, domne, miresei. Așa ceva este strict interzis. Circuit închis, gard electric, nu se fură mireasa. Eu am venit cu ideea și i-am spus lui Doru, zic, uite care e treaba, trebuie să vorbim cu toată lumea. Cei care au gânduri de așa ceva să renunțe la ele, pentru că eu nu-mi doresc acest ritual, pentru că nu vreau să pierd niciun moment din a fi cu oamenii care cu atâta drag vor veni la nunta noastră și sunt sigură că o să fie o zi super intensă cu foarte mulți oameni în jurul nostru, oameni pe care nu i-am mai văzut de foarte mult timp și vreau să petrec și să mă bucur de orice moment acolo, prezentă la, nu văd sensul și la iarăși e treaba aia cu negocierea în care tu ai sticlele de whisky. Aici, practic ne întoarcem, de fapt, cred că motivul principal ar fi că ne întoarcem la chestia asta cu negocierea care... Da, poate fi foarte distractiv, recunosc, dar cred că o să ne distrăm și așa și fără să... Plus că eu, elementul de control, control fricul, trebuie să fii acolo, să controlezi fiecare moment. Ce scrie aici, domnule? Dansul? Mirilor. Ni se pare extraordinar și avem atât de multe emoții, pentru că ne dorim să ne iasă și să ne iasă așa cum l-am pregătit noi. Avem noroc de o învățătoare, o profesoară care ne ajută și ne învață și ne încurajează. Mereu ne spune că noi suntem, nu, că nu mai ești bine, că n-am făcut aia. Bine, acum recunoașteți personajul, oh, că eu n-am făcut bine. Noi am propus o coreografie care nouă ne place foarte mult. Și asta puțin a ajustat-o și a spus, uite, vi se potrivește mai bine mișcarea asta, uite, conform cu corpurile voastre, asta e așa. Și când vrea să ne arate, înainte să mă ia de mână sau așa, cere scuze că mă ia de mână. De exemplu, când vrea să-i arate lui Doru cum să facă, mă întreabă mine, pot să... Și eu sunt of course, învață la acolo cum să facă. Deci este foarte... Asta e și o chestie de politețe generală aici. Da, este într-adevăr și ne simțim extraordinar de bine. Și am cunoscut-o datorită lui Joy și Richard fiind primul nostru manager atunci când am venit aici în Chei. Am fost la ei și ei, așa cum am spus, ei dansează. Chiar ne place activitatea Delia... asta, mai puțin că mă enervează Doru, atunci nu-mi place, dar rest... Asta e, acum câteva zile spune Delia. Acum ar fi dacă ne-am luat noi pe un an așa lecții, să zicem o dată pe săptămână. Și eu zic, păi e simplu, 52 ori cât e pe lecție. Făcând noi calculul acolo, am văzut cât iese.
poate mergem la not. Da, am rămas cu da, poate este, mergem la not. Este un, cum să zic, un, știi o care, investiție. Știi care e chestia? Nu neapărat de investiție. La not, dacă nu vrei să te duci, nu dezamăgești pe nimeni. Dar dacă ne ducem la niște competiții de dans și luăm cupe și suntem de minima ce știu, dar numai bine mergem noi la W.H. Smith ca o cupe pentru copii acolo. Eu toată viața mea, eu n-am avut, am trăit în cultura românească și știți că în cultura românească treaba asta cu datul copiilor de mici la diferite activități nu era pe vremea noastră când abia Ceaușescu abia sărăcea. Deci era, a venit mai degeaba, mai degrabă, mai târziu în timp și... Toată viața mea, dacă regret e asta, că n-am fost dată la dansuri sau la patinaj artistic. Am zis că dacă o să am o fetiță, bineînțeles, cu voia ei... Credeam că o să zici la zbor, parapanta, la aviație, la astea, că ți-ți place. O să merg și o să dăm la dans sau la patinaj artistic, pentru că mi se pare atât de frumos, atât de feminin, atât de armonios. Și atât de periculos. Și asta e adevărat. Aruncatul buchetului, domnule. Aruncatul buchetului. Mi se pare un lucru frumos. Am văzut niște două ipostaze. Deci odată este când mireasa aruncă buchetul și poți arunca buchetul tău, buchetul miresii pe care l-ai făcut și așa, sau poți opta pentru un buchet alternativ pe care îl faci special să fie aruncat. Cine a optat pentru asta? Pentru că mi se pare că e frumos. Obicei în sine mi se pare foarte frumos, este și aici în UK, este și în România și, bineînțeles, dacă o strâng, nici nu contează și una singură să fie și eu tot arunc buchetul, că v-am mai zis, între noi așa sunt oameni majoritar căsătoriți, dar sigur am câteva persoane. Eu n-am zis niciodată de ce este discriminarea asta. Îți spun imediat de ce, ascultă. A, există? Există. Deci doar pentru fetele, domnișoarele necăsătorite... Ochiul, că vă scol la înaintare. Sau nu fugiți! Sau nu fugiți! Da, și am văzut asta, în care e clasică, și mai aia în care, dacă ai la nuntă pe cineva, un potențial mire, care vrea să-și ceară în căsătorie domnișoara, faci o organizată, o șmecherită, și vine mișto, și tu te faci cu arunci, în momentul în care te faci că-l arunci, după aia te întorci, da? Te duci la domnișoara respectivă și îi oferi buchetul, iar ea stă cu spatele la... mirele care e în genunchi și are ăsta, inelul. Și tu întorci și ea vede că e cerut în căsătorie și ce-și place ideea asta, deci mi se pare senzațional. Aruncatul jartierei, vezi? Asta se aruncă pentru miri. Deci, practic, tu bași capul sub fusta miresii, nimic nou pentru tine. Fumat. Been there, done that. Și scoți jartiera. Da? Și jartiera ulterior o arunci către domnișorii necăsătoriți. Și cine o prinde se căsătorește... N-ai să vezi! Nu se întâmplă. N-ai să vezi! Știam că se bagă capul pe dădăsuc. Păi, da, știam. El s-a oprit la partea aia, se bagă capul, e bine, restul nu mai că se întâmplă. Dar nu știam că după aia se ia și se aruncă la... Eu nu știam că este echivalentul. Uite, asta e chestie... Și nu-mi place ideea... Dar nu sunt de acord cu ea. Jartiera mea ar trebui să fie... Să rămână la tine, nu... Nu știu cum să zic, adică e ok. Și oricum, bine, dar dat. Fair enough. Ce scrie aici, domnule? Basmaua și voalul. Deci spre sfârșitul nunții, spre sfârșitul petrecerii. Când te face se casnică cântă. Și... Ce se cântă? Pușca și cureaua alată. Pușca și... Ia-ți vreau ziua bună! Se cântă asta. Așa. După ce ai aruncat buchetul, cea care a prins buchetul, sunt așezate mireasa și cea care a prins buchetul pe scaun. Așa. Miresii se ia voalul, se pune în capul celui care, a prins buchetul, iar mireasa va fi legată cu o basma, semn că de atunci este gata. Gata, femeie de casă, nu? La șmotruială, la spăla vase, la spăla podele și gata, asta e menirea. Nu știu ce opinie ai tu, dar eu n-aș vrea chestia asta. Nu. Că mi se pare așa detrimentală statutului de femeie. E probabil un... cum îi spune, un... Da, e un ritual, ritual drăguț, dar cea care prinde buchetul va lua buchetul, dar voalul meu nici măcar nu va sta în cap pe de-a cursul petrecerii. Da. Deci voalul meu este doar pentru ceremonie, după care mi-l voi da jos singurică și nu va exista nicio basma. No basma for me, da, thank nu, you. Că nu-mi place asta, chiar nu-mi place. Și, bun, ok, de acord. Și după aia, la băieți, ce se întâmplă? Nu știu ce se întâmplă mai departe. Știu că o ia acasă și nu știu ce face. Pe cum? Nu e pus acolo joben pe cap, nu-l pețește nimeni, nu face nimeni. Nu știu ce se întâmplă. Da, mă rog, nu ne pricepem noi aici. Dar, da, am... Ăștia-s, domne. Deci nu, dacă ceva am urât și din nou e o chestiune de gust, da? Nenea cu acordeonul.
Doamne sfinte, în primul rând, de ce trebuie să deranjezi jumătate de stradă că ai tu nuntă? Cum? Nu o înțeleg, dar bun, dacă faci asta... Să știe lumea okay, bună! Să știe, dacă asta e fericirea omului, dar muzica aia în sine... Da, da, da. It's not for me. Și știți că nu suntem acești culți în cap și... Da? Mai dar, da, dăm și noi cu câte o maneluță. Exact. Deci nu e ca și cumva este această intelectuală nepotată. Nu. Ideea e că nu-mi place mie ritualul ăla cu lăutarul care vine cu acordeonul. Nu-mi place. Dar știi că atunci, tot când îi rupe fermiturile în cap, tot atunci cântă lăutarul, nu? Și lăutarul merge și cu generică să ia... Mireasa de acasă și da, cântă. Da, da, deci omul ăla stă după tine ca scabia toată păi ziua. Acum îmi dau eu și seama. Și cântă din da, da, acum au învățat ei tot felul de versuri din astea cu haide nașul mare, bagă mâna în buzunare, haide soacra mică, scoate... Aolo, și versurile alea, n-ai să vezi așa ceva. Nu, o să ce sări. Ce cu tortul mirilor? Tortul mirilor. Dar ce-i cu el? Este... Parla măcar știu ce mai mult. A, așa, mă gândeam, că eu nu-mi dau seama ce ai pus trebuie pe lista asta. Trebuie să existe un tort pe care mirii, ăsta e primul task al lor împreună. E o tradiție foarte importantă pe care, bineînțeles, fiind cu mâncare, peste, am sărit cu greu peste turta aia pe care nu o mâncăm oricum. Peste tort, clar nu sărim pentru că tortul băgăm turta în tort. Da, și mai ales că avem un provider de tort extraordinar. Aici în UK, și asta am observat uitându-mă și la poze cu nuți, oamenii ăștia sunt foarte pe simplu. Scurt. Ne-am făcut treaba, la revedere. Mă refer și la capitolul decorațiuni. Mă uitam la venue, la locul la care facem noi, locul care facem noi, îi spune la dispoziție decorațiuni și așa cum este venue, cum e locația, poți să vii și să-ți faci nunta cu decorațiunile da. Cu tot ce au ei. Practic, dacă te duci sâmbătă dimineața înainte să înceapă o nuntă și vezi cum e aranjat totul, da. O să-i spui, cling, cling, asta e ce vreau eu. Și fac, ăla e default-ul lor. Da, da într-adevăr, aici nu pun foarte mult... Nu se implică atât de mult ca noi. Discursuri, domnule, uite-le. Eu nu înțeleg rostul discursurilor. Noi nu avem așa ceva. Eu nu cred că avem noi așa. Nu vom avea discursuri. Dar nu avem România. Nu avem ideea asta. Nu avem deloc. Nu vom avea nici discursuri de la alte persoane, dar nu vom avea... Ei se poartă și discursurile mirilor. Sau chiar așa cele jurăminte, ceva. Păi, nu alea nu aparțin, că noi avem altfel ceremonia religioasă. Altfel ceremonia, dar nici discursuri. Nu cred că vom avea asta, dacă nu mă lovește pe mine vreo inspirație. Și ieși cu... Auzim pe Delia. Mărturii. La ei se numesc favors, da. Și da, vom avea. Am avut mărturii și la... Și da, sunt super pro. Am avut mărturii la cununia civilă. Am avut niște borcănașe mici cu sare de Himalaya, pentru că atunci culoarea nunții a fost un soi de somon. Corai, pastel, somon, ceva acolo, foarte da. Pal, așa. Instagram. Așa a fost și rochea mea. Da. Papionul Lidorul, la fel. Da, și am avut mărturiile în aceeași culoare cu ținutele noastre. De data aceasta vom avea iarăși mărturii toți în aceeași culoare cu culoarea nunții, care este... Aia nu. Lasă, aflăm la momentul și bineînțeles că o să fie... Bine să zic homemade, dar nu e ăsta. Handmade. Nu sunt de mâncare. Le buchisesc în fiecare seară, mai fac câteva, mai așa. Da, credeți sau nu, Delia chiar face de mână niște... La favors-ul ăsta lucrează și lucrează destul de laborios, că face în batch-uri de câte 5, de câte 7, de câte cât prinde, că ia ceva timp. Ne așezăm, punem un film ceva pe Netflix, pe Prime, pe oriunde și stăm și ea stă și împachetează acolo. Dar să știți că pentru nunta asta mi-am descoperit foarte multe veleități, pentru că nu numai favors-urile astea le-am făcut de mână. Multe niște decorațiuni pe care și pur și simplu, cum am vizualizat, tematica nunții și culoarea este practic reflexia unui moment din viața noastră. Un moment foarte important și vreau să recreem exact senzația, exact momentul ăla. Și abia aștept. Sper să iasă așa cum mi-am dorit. Vreau să spun că cei la venue sunt super suportivi și implicați. Dress code. Dress code. Da, despre dress code vreau să vă spun așa. Nu am impus niciun dress code invitațiilor. Sunt super pro dacă vrei să faci asta, dacă vrei să-ți alegi o anumită culoare, dacă vrei să-ți alegi un anumit stil de îmbrăcăminte, poți să faci asupra tuturor invitațiilor. Păi, la noi nu e cazul, dar avem un soi de dress code pentru noi, în primul rând. Da. Ce să vezi? La mine... Noi am avut o mare dificultate, apropo de treaba asta cu dress code-ul, pentru că eu am oscilat destul de mult între tipul meu de outfit. Cât de... British, da, să fie sau cât de tradițional românesc să fie, unde se află dorul realmente între astea două și acolo căutam să ținem autenticitatea. Dacă ar fi a fost o provocare. Am zis, dacă e tradițional românesc, ador
treaba aia cu ia, da, la miri. Deci mi se pare că arată și sau costumul de tradițional românesc la mirese, mi se pare că arată senzațional, foarte pitoresc, foarte vesel și în același timp foarte stilat. Mi se pare foarte frumos. E numbă, nu cum e, it never gets old. Exact, nu știu, exact. E un termen de ăsta în fașionistică. În partea asta la altă, la englezi, mi se pare că trebuie să te duci chestii la cap coadă cu morning coat, cu joben și toată partea lor. Domnișoarele de onoare, vreau să vă spun că tot ce-mi doresc eu de la ele este să aibă culoarea nunții. În rest, că m-a întrebat cineva, dar le-ai spus să se îmbrace într-un anumit fel sau să aibă o roche toate la fel sau să aibă anumite lungimi? Nu, nu am făcut asta. De ce? Pentru că eu țin la ele foarte mult și nu sunt genul ăla de mireasă obsesivă de să am totul la linie, pentru că aceeași croia nu se potrivește la trei persoane. Același lungime de roche nu se potrivește la trei persoane. Ideea este că nu poți să uniformizezi. Nu poți să uniformizezi, nu poți să pui aceeași roche pe trei tipologii de femeie, nu poți să le ceri asta. Mi se pare că trebuie să se simtă bine, să se simtă confortabil și să le lași să se aducă aportul și să ai încredere în ele că vor arăta superb. Iar eu am și tot ce-mi doresc, așa cum am zis, e să se simtă bine. Nu am impus. Singurul lucru a fost culoarea pe care am impus-o acestui grup micuț de oameni, dar n-a fost nevoie să îi impunem, pentru că ei au fost tot timpul. Cum vă simțiți voi bine? Deci v-am zis, avem noroc de niște oameni extraordinari, iar din punctul ăsta de vedere am toată încrederea și chiar mă bucur foarte tare că mă pot baza. Asta mi se pare senzațional. Iar în ceea ce privește dress code-ul pentru ceilalți invitați, nu am niciun soi de pretenție, mai puțin cu non-culorile. Non-culorile? Da, adică... alb și negru, da, astea nu sunt. Mi se pare normal că dacă te duci în negru la o nuntă, e un pic ca la mormânt, că arată ca și cum ai fi trist că se întâmplă. Iar dacă te duci în alb, mi se pare că e de porc rău de tot. Am văzut tot felul de chestii, de la tot felul de invitați îmbrăcați în negru, de zici că erai... Scuzați, aici e nunta sau e mortul? Ceva care se vedea... Dar, din nou, unii optează pentru astfel de... Bine, dacă e tematica, nu ți gândește-te că e o nuntă gotică. Stați așa, că eu nu mă refer la un costum clasic all black, cu cămașa albă și papion negru. Nu, ăla e clasic, ăla este... Sau genul ăla de black tie. Da, nu la asta mă refer. Mă refer la niște chestii negre care nu dădeau bine, nu cum știu, un hoodie, cămașă neagră cu pantalon negru. Adică e ceva, dar, din nou, e o chestiune. Sunt oameni miri care optează nu numai pentru dress code all black, vor să-și facă un all black, pentru că la urma urmei, black it's kind of classic. Noi avem ideea asta cu black e mormântare. Și eu cred. Ceea ce săracul cu black nu e de vină de cu nimic, pentru că e atât de bun și ajută să-i dea Dumnezeu sănătate, că așa slim arăți în black, ceva senzațional. Până și mirese am văzut rochi de mireasă negre. Știi, când am fost și am văzut... Am fost în Manchester, ne-am uitat în vitrină și eram așa. Da. Se întâmplă ceva foarte ciudat. Nu, dar este o era o rochie... Bă, era superbă rochia. Rochia era frumoasă. Amplă, frumoasă, mare, da, fără prea multe modele, relativ clasic, așa. Bă, la negră, negră tuci. Da, asta e pentru că e o chestiune în cultura noastră. Și am văzut și roșii. La fel cum albul mirese înseamnă puritate, virginitate și bla bla. Nici asta nu se pune. De ce ne gândim la asta? Pentru că atunci când noi ne-am făcut invitațiile, am fost acolo și am văzut modele. Iar într-unele dintre texte scria că nunta este... Deci, în primul rând, aveai all red. Toată lumea trebuia să vină în roșu. Sau all white. Toată lumea trebuia să vină în alb. Dar cel mai ciudat ce ne-a trăznit pe noi a fost adults only. Dom'le, fără copii. Da, sunt oameni care optează... Și uite așa, am ajuns să ne uităm și în lucrurile astea. Adults only, pentru că vor să bea ce mai vor să bea, probabil, habar n-am. Nu, da, asta e o chestie pentru care noi am respins-o din start. Da. Noi în jurul nostru avem oameni care au copii și pe care iubim teribil și nici nu ne vedem. De exemplu, eu nu văd nunta cu Nazar și Irina fără Emilia sau cu Mariana și Remus fără Justin. Mi se pare că e nici mai cum noi suntem genul de cuplu, care mereu am spus, noi nu putem să fim tratați separat. Ne supărăm nici în momentul în care se întâmplă. Da. Nici noi nu-i tratăm, iar în momentul în care avem de face cu un cuplu, cu copil, deja nu mai e vorba de tratat separat cuplu, o persoană față de cealaltă, ci ei sunt un trio, un patruplă, da, e o chestie whatever omogenă. Noi omogenizăm, domnule. Și aia sunt familie, deci îi tratezi ca atare. Hai că nu mai terminăm. Aude câte superstiții ai trecut aici. Superstiții, una, da. Două, am citit despre o grămadă de superstiții. Unu, că nu se poartă perle. Eu ador perlele. De ce se poartă perle? Nu mi se pare că nu se poartă perle, că mireasa o să fie tristă sau ceva de genul ăsta. Nu poartă perle mireasa sau nu poartă nimeni perle? Nu, să nu poartă mireasa. Să nu se vadă două mirese între ele. Iarăși o prostie, nu mi se pare. Mai acolo nu se poate că... În cazul nostru nu. Da.
Da, așa, dar, și dacă se văd, ce se întâmplă? Sunt ca pisicile, își dau gheară pe față sau ce? La biserică, de obicei, e o anuntă după alta. Da. Și o mireasă trebuie să o ascunzi după biserică ca să intre aia la altă. Sau... Păi de ce? Are nevoie să meargă la toaletă sau ce? Nu văd niciun sens. Ce se întâmplă dacă se văd două mirese? În loc să ne încurajăm una pe alta și să ne uităm, să spunem, bă, dar ce bine arăți, dar și tu arăți foarte bine. Hai că să te mirese, ala, nu, ne ferim, ne ascundem după biserică. Nu, mi se pare. Să nu se... Să nu te uiți în urmă ca mireasă. După ce ai plecat de acasă, că se spune că regreți, că te duci în căsnicie și din nou, too late for me. Eu atât îți spun. Nu, nu există. Că orice mireasă, dacă și-a uitat telefonul acasă, aia nu întoarce capul, se întoarce cu totul după telefon. Nu te întorci, că n-auzi, te ia superstiția de coadă. Aha. Și ce aici? Să îl calce pe picior. N-ai, domne, în cum să faci așa ceva? În ceremonie religioasă trebuie să fii pe fază să-l calci tu prima, ca să-l pui la respect. Că despre asta e o relație. Care pe care se subjugă. Despre aia de-aia ne căsătorim cu toții ca să fim boul sau vaca unul celuilalt. N-are niciun sens. No, nu o să se întâmple așa ceva. Plus că nu-ți stric pantofii. Da. Ce scrie aici? Întârzieri, da. A, întârzieri? Întârzierile, mersul trenului. Pentru că se poartă dezbaterea asta dacă ești deja la ceremonie, în biserică sau oriunde o faci tu, chiar și aici în UK, prin diferite feluri, cum o fac ei, dacă oamenii pot intra la ceremonie, în mijlocul ceremoniei, dacă au întârziat jumătate de oră, o oră, bine, dacă întârzi o oră, nici mai bine. Jumătate de oră vin și intră, în special când e vorba de o sală de ceremonii, sau chiar și în biserică. De obicei, eticheta este să nu se intre. Cine întârzi, așteaptă. Și asta e eticheta aici. Da, dar vom respecta. Țin minte când am fost noi și am fotografiat la acel botez. Chiar și la botez s-a întâmplat treaba asta. A fost o dată la o nuntă în care, nu mai știu ce. Aveți ce judecată ce-i tu acum pe online. Mi-asum, da, am spun părerele aici, n-am nicio problemă. A întârziat, mai știu, fratele miresii sau ceva de genul ăsta, pentru că s-a întors și ce s-a oprit să-și ia energizant. Când întârzi la o nuntă, dacă te-ai oprit să-ți iei energizant, înseamnă că nu-ți pasă destul despre nunta mea, deci poți să stai afară și să-ți sorbi energizantul. Dacă ne întoarcem acum prin lista asta și în urmă și ne uităm la fiecare, putem să vedem cât de multe lucruri au fost de făcut. Da. Mi se pare extraordinar că atunci când faci tu cu mână, lucru manual să cheamă, nu ce faci cu mâna ta, da? Sunt atât de multe aspecte pe care la început nici măcar nu le cunoșteam, iar apoi, ușor, ușor descoperindu-le, mi se păreau că sunt atât de multe, cum le facem pe toate, și odată ce le-am făcut, mi se pare, Da. După care, un alt principiu după care ne-am orientat a fost, nu facem lucruri doar pentru că așa se fac, ci facem nici lucruri... Nici măcar unul nu am ales. Lucruri pe care ni le dorim, pe care le facem cu plăcere și pe care vrem realmente să le facem pentru dragul lucrului în sine, nu pentru că vrea cu tare sau ne-a sfătuit nu știu cine sau așa e tradiția, că suntem români, britanici, whatever. Și după aia le-am pus pe hârtie și am văzut că încă au rămas lucrurile alea care ne plac. Și am început să le facem unul câte unul și să observăm că... Dar asta spune toată lumea în tot ce am citit, că sunt foarte time consuming, că unii miri sunt atât de stresați de tradiții și obiceiuri să împlinească și pe bunica lui cutare și pe nașa și pe... Încât uită de ei. Nu se mai bucură că trebuie să facă ei în tradiții. Noi nu vrem așa ceva. Nu este doar time consuming, este și space consuming. Space consuming. Pentru că sus, în dormitor, în curând o să ajungem, ales decorațiuni. O să ajungem să pășim printre ele așa ca să mai ajungem și noi în pat. Da, câte sunt. Da, n-avem unde să le punem deocamdată, dar după o să dar, scăpăm de ele. Dar, la drept vorbind, mă bucur atât de mult pentru că le-am făcut noi, pentru că, măi, nota personală e acolo. Da, da. E acolo și e exact așa. Am luat niște chestii pe care nu ne-au convenit la culoare. Am luat spray, le vopsim, le facem. Adică e lucru manual până la o grămadă cel mai de lucru nivel, manual, cum zice Doru, că... Da. N-au fost întotdeauna lucruri pe care să le găsim spot on. Iar eu dacă am un soi de câteva idei în cap cu privire la ce să fie în sala de ceremonii, ce să fie acolo, ce să fie acolo, ce să fie pe mese, ce să fie în aia, ce să fie... Vreau ca toate astea să fie consistente și să fie exact așa cum le... Și dacă unele lucruri sunt un pic off, le găsim soluții în așa fel încât să le aducem și să fie așa cum ne dorim. Time consuming sunt aceste tradiții obiceiuri. Și space consuming, subliniez. Și space consuming și mai ales money. Mind consuming. Mind consuming. Pentru că te stresează, da, unele dintre ele poate sunt și bani. Ce-i drept este că ai fost stresată o bună bucată de vreme cu ceva ce mie mi se pare super simplu. Ce? Nu pot să spun acum. Păi zi acum, zi-mi la ureche ca să zic dacă pot să... Da, nu pot să spun. Mă stresează și asta. Încă te mai stresează. Deci, domnule, e o chestie atât de rudimentară, o să vă spunem despre la moment. Rudimentar pentru că nu-l face el, să înțelegeți, și nu are 70 de miliarde de idei cum am eu.
Dar implică mâncare, adică suntem pricepuți la treaba asta. Știu, dar implică anumite decorațiuni pe care eu să le fac într-un anumit fel și acum le-am puse cam la cap. Deci tu n-ai fost Bridezilla până acum din perspectiva... Aoleo, câte kilograme am, aoleo, cum îmi stă rochia, aoleo, ce-mi pun pe mine, cât ai fost cu... Cum aranjăm aia, cum aranjăm aia? Adică orice, păi nu, mai dincolo de tine. Deci, da, pentru că câte kilograme am, controlez. Cu mult eșec, momentan. Controlez din timp și sunt doar eu responsabil de câte kilograme am. Sau tu, când te apucă cartofii prăjiți la 12 noapte. Să fac niște cartofii prăjiți? Nu, mulțumesc. Ce se întâmplă în ziua aia cu X amănunt? Da? Nu pot să controlez din timp, acolo, văzând și făcând. Floristul nostru este extraordinar și s-a oferit să livreze totul acolo la venue și să nu mai să livreze, dar a zis, vreau să mă asigur că tot ce e aranjat de către noi acolo și cu organamentele noastre, după ce am lucrat la ele și le-am făcut cum le-am făcut, sunt puse în valoare. Dar sunt și lucruri și oameni cu care experimentez acum nou. Cum e floristul, cum e organizatorul nostru de nuntă, oameni pe care mă bazez, dar vreau să văd până la capăt cum se întâmplă lucrurile. Dumnezeu, am avut o criză existențială. Unde să îi propun Deliei să devină soția mea? Și am început cu tot felul de subtilități din alea. Mă rog, asta e altă poveste. Da, ca poveste așa, respere un snipic. Doru a vrut să mă ceară în căsătorie când eram în Franța. Se mă fugă până în Amsterdam. Da. Și de acolo eram de-a gata aranjat. Nu știam unde în Franța. Ai zis, îți dai seama tu, în Amsterdam, cu toate gagicuțele și gagicelele lasă, de acolo, vrei... tu umblai după inel. Ce bărbat, am impresia... așa. Da, da. Și m-a dus Delia în Red Light District și îmi zice, ia uite. Și trecem pe lângă o vitrină din aia și zic de ea, bă, urâtă creatura asta, bă, urâtă doamna aceasta. Și Delia zice, poate că ar trebui să te uiți de două ori. Da, doar nu observ. Mă, și m-am uitat a doua oară, dar tot n-am observat. Deci așa de mult... Dar avea ceva un flapă, crac, ca să înțelegeți. Deci așa de mult se uită Doru încât el nu observă decât criterii estetice, vedeți? Numai... Da, a fost. După ce l-am dus la gagicuțe, el încă a persistat în căutarea după inel. Și până la urmă m-a întrebat, când eram la Deauville, auză, crezi că ți-ar plăcea la Paris? Eu nu știu ce mă întreabă, mă întreb de Paris, n-am fost niciodată, de unde sunt? Și probabil că mi-ar plăcea. Dar între Paris și locul ăsta aici, care era pe malul mării, la un apus superb, ce ți-ar plăcea mai mult? Eu, care sunt mare iubitoare de mare, vă dați seama că răspunsul meu a fost clar. Și atunci s-a așezat în genunchi și a făcut acolo la genunchi, s-a pus exact în baltă, în mare, acolo. Când plănuiești o chestie de genul ăsta, băi, o așteptare care te consumă grozav. Da, te-a consumat multe zile? Da. A durut ceva. Doamne, cred că trebuie să încheiem aici, da? Hai! A durat ceva, nu? În sensul că ai stat câteva zile pe inel. Da, mai bine hai să încheiem până nu... Că tempo pantalunecoasă. Puneți-ne în comentarii dacă și cum și ce fel vi se pare și vouă în ceea ce privește aceste tradiții, obiceiuri, superstiții, ce sunt. Ce m-ar interesa pe mine să ne spuneți? Tradiții pe care noi le-am omis. Da, care, bine, da. E drept că sunt câte bordeia, câte obicei. Sau dar unele sunt comune, tradiții așa. Tradiții pe care... Cum ar fi să ne dea idei și să ne vezi acum că le implementăm? Tradiții pe care le-ați făcut la nuntă și nu le-ați mai face. Sau tradiții pe care nu le-ați făcut și le-ați face dacă ați mai face o altă nuntă. Pentru că sunt foarte interesată de treaba asta, pentru că știi cum e, nu vrei să miss the opportunity. Da, suntem interesați. Spuneți-ne știi în comentarii. Știi ce n-am introdus noi aici în toată discuția asta, dar asta e o discuție pentru altă. Păi, fără ursitoare, fără dansatoare, fără vrăjitoare. Știi ales cum? La botez. Ales la botez. Mai târziu despre asta. Discutăm și despre asta mai târziu. Pa. Vorbim, pa!